O să încerc să păstrez acest lucru cât mai exact posibil, dar a fost băgat adânc în banca mea de memorie de ani de zile. Anumite detalii sunt neclare, dar iată că nu se întâmplă nimic. Puțin peste un deceniu în urmă, lucram pentru compania locală de cablu și internet. Eram proaspăt ieșit din liceu și era primul meu loc de muncă adevărat. Ar trebui să menționez că undeva în anii de preadolescență mi-am făcut un obicei de a cotrăbui prin lucrurile oamenilor, fie că era acasă la un membru al familiei sau la prieteni. Reușeam întotdeauna să mă strecor în camerele, dulapurile, băile, etc. ale oamenilor, să cotrăbui prin jur, căutând secrete și obiecte ascunse. Nu furam niciodată nimic, doar îmi notam mental lucrurile pe care le găseam și le puneam la loc fără să las urme. Așa că, după cum vă puteți imagina, obținerea unui loc de muncă care mă plasa în casele oamenilor pentru a instala cabluri era aproape garantat să stârnească dorința de a mă răsfăța cu obiceiul meu de mult uitat. Când instalam cabluri pentru televizoare și computere, ajungeam în spații înguste, dulapuri în spatele birourilor și unor supaturi pentru a ajunge la prize și altele asemenea. Am dat peste lucruri precum colecțiile de filme porno, produsele de igienă personală jenante și de mai multe ori colecții extrem de mari de jucării sexuale. După un timp, a trecut de la potignirea asupra acestor lucruri la căutarea directă a acestora. Și mai mulți proprietari erau prea leneși să mă urmeze din cameră în cameră, așa că se aflau fie la parter, fie afară, în curte, în timp ce eu îmi făceam treaba. După cum am spus, nu luam nimic la mine, doar observam. După vreo 4-5 luni de când lucram la acest job, am ajuns la o casă de femei. Avea în jur de 20 sau 30 de ani, cred. Albă, cu părul blond și un fel de vibrație hippie sau boemă care era populară în zona mea, amestecată cu un pic de emo, combinație ciudată, știu. Avea o casă destul de mare, pentru o singură persoană, cu 3 dormitoare și 2 băi și mai multe camere de locuit. Dar se pare că era singura care locuia acolo în afară de pisica ei, care trecea ocazional pe acolo în timp ce eu îmi făceam treaba. M-a anunțat că va fi afară, pe verandă, și s-a anunțat că am nevoie de ceva. Casa era liniștită și mare, așa că știam că o voi putea auzi venind și că voi avea destul timp să fac curat dacă se întâmplă să mă bag în casă. Momentul perfect. Una peste alta. Totul a fost destul de liniștit. Mi-am continuat munca, dar din când în când mă uitam puțin la lucrurile ei. Mi se părea destul de atrăgătoare, așa că probabil aș fi fost încântat să găsesc ceva care să facă aluzie la latura ei sexuală. Dar n-am avut noroc. Doar hârtii, bibelouri, niște lucruri care păreau a fi lucruri școlare. Dar, ieșind din pernă, era o agendă, asemănătoare cu cele vechi, cu imprimeu de vacă, pe care le foloseam la școală. Am știut sigur, având în vedere locul în care era așezată, că trebuie să fie un fel de jurnal. M-am uitat în jur ca să mă asigur că era încă afară. Și apoi am deschis-o. Plictisitor. Primele câteva pagini erau notițe la întâmplare, planificări, liste de cumpărături, departe de jurnalul scandalos despre aventuri sexuale și aventuri de o noapte la care speram. Tocmai când mă pregăteam să o pun la loc, am întors pagina și am văzut câteva cuvinte care mi-au atras atenția. Ceva de genul panică, anxietate, siguranță, cu îngrijorare, cu excitație. Am continuat să citesc o poveste detaliată scrisă la persoana întâi despre cum a lovit un bărbat în cap, realizând că nu era conștient, recrutând ajutor pentru a curăța mizeria și aruncând cadavrul într-un râu din apropiere. De asemenea, ea a scris în jurnal despre anxietatea și paranoia pe care le simțea în legătură cu tot ce s-a întâmplat și despre stresul de a împărtăși secretul cu persoana care a ajutat-o să arunce cadavrul. Îmi amintesc că eram extrem de neliniștit și mă simțeam tot mai înfiorat în acea casă cu fiecare minut care trecea. Liniștea din casă, pe care înainte o găseam liniștită, a început să mă deranjeze. Chiar și clinchetul zornăitul din zgarda pisicii începea să mă bântuie ca ceva desprins dintr-un film de groază. Eram îngrozit că voi fi prins și mă va scoate afară pentru a se asigura că nu voi povesti despre ceea ce am citit. Dar am reușit să mă descurc să plec naibii de acolo. Pe drumul spre casă am reușit să mă conving că probabil am dat peste notițele ei sau peste un fragment dintr-un roman fictiv pe care îl scria. Într-adevăr, seamănă mai mult cu un roman decât cu un pasaj dintr-un jurnal personal, dar sincer, nu se poate spune. Am râs de asta cu câțiva prieteni mai târziu și nu am mai vorbit prea mult despre asta. A trecut atât de mult timp încât abia mai amintesc chipul femeii, casa ei sau chiar orașul, dar pentru binele meu, o posibilă hipiotă ucigașă și fierbinte, hai să nu ne întâlnim.
Această poveste m-a cam speriat. S-a întâmplat în urmă cu 9 ani și uneori mai vine în minte. Mă înfioară. Deci, am fost pe un site de întâlniri pentru adulți, unul dintre tipurile de fetișuri. Știu, nu mă judecați, căutam doar să mă distrez. Oricum, am fost proastă și am dat mai multe informații decât ar fi trebuit. Am fost pe un chat cu un tip, el m-a întrebat la un moment dat ce fac la serviciu. La momentul respectiv lucram la McDonald's, așa că i-am spus. El m-a întrebat care dintre ele. Eu, în mod stupid, i-am spus care. Am stat de vorbă din când în când, nu stăteam de vorbă de prea mult timp. De asemenea, în mod stupid, i-am dat numărul meu de telefon la un moment dat. Vorbea despre cum voia să ne întâlnim în pauza mea, să ne distrăm în pauza mea. I-am spus că nu mulțumesc. Nu mi-aduc stilul de viață la locul de muncă. În fine, mi-am verificat mesajele chiar înainte de a ieși de la serviciu. Din fericire am făcut-o. El a menționat că a fost la locul meu de muncă și mi-a spus și a comandat. Cred că a luat un Big Mac. Eu i-am spus, ok, bine, nu te aștepta să fac ceva cu tine, nu mă interesează. Apoi s-a supărat și nu a acceptat că nu eram interesată. Eram speriată. Și pentru că îi trimisesem o poză cu mine, dar niciodată nu primisesem niciodată una de la el. Chiar nu prea eram interesată de el, așa că am decis că nu avem nevoie de o poză cu fața lui, deoarece probabil că nu avem de gând să mă întâlnesc cu el. Interesele lui nu erau ceea ce căutam eu, iar mie îmi este greu să spun direct că nu mă interesează. Și am început încet să fac pe fantoma cu oricine nu mă interesa. Acum, din fericire, nu-i spusesem programul meu de lucru, așa că nu știa că eram pe cale să plec. Așa că, după ce am ieșit, i-am spus una dintre managerii mei că am fost pe un site de întâlniri și că un tip tocmai a apărut la locul meu de muncă și habar nu am cum arată și că am de gând să stau puțin în spate, în sala de pauză. Din fericire, el nu m-a judecat și a spus doar ok. Așa că am așteptat aproximativ o jumătate de oră înainte de a pleca. Nu aveam mașină la acea vreme și a trebuit să merg pe jos până acasă și mi-a fost teamă că mă va vedea și va încerca să mă ia cu mașina lui. Din fericire nu m-a urmărit nimeni, așa că am fost în siguranță. Așa că, tipule înfiorător, hai să nu ne întâlnim niciodată. Nu cred că mi-a trimis vreodată un mesaj sau am ajuns să-l blochez sau ceva de genul ăsta. Nu știu dacă este chiar atât de înfiorător, dar mă sperie faptul că o persoană oarecare a decis să apară la locul meu de muncă și să se aștepte ca eu să vreau să mă întâlnesc cu el. Așa că da, acum dau doar un răspuns vag cu privire la locul unde lucrez acum. Nu lucrez în același oraș în care locuiesc, așa că ar fi greu de precizat locația mea exactă. Acest lucru mi-a deschis ochii și m-a făcut să fiu mai conștientă de informațiile pe care le dau străinilor. Eram în primul semestru de facultate. Abia absolvisem facultatea, nu cu mult timp în urmă, și intrasem într-un program pe care după o vreme aveam să ajung să-l resimt. În acea perioadă, adaptarea și transportul zilnic, cu mijloacele de transport în comun la o oră și jumătate de la locul unde am crescut în marele oraș, pentru a studia, era o aventură nouă pentru mine. În multe privințe, abia începeam să mă dezvolt ca individ și încercam să-mi croiesc un drum în viață, deschizându-mă în același timp la noi experiențe și la un nou mediu. Am prieteni de mult timp care frecventează aceeași instituție ca și mine, dar la acea vreme programele noastre nu se aliniau întotdeauna. Acest lucru însemna că o mare parte din zilele mele se petreceau călătorind dus-întors și plimbându-mă singur prin oraș. Am vrut cu adevărat să încerc să-mi extind orizontul de experiențe și prieteni în această perioadă, în multe privințe. Îmi doream cu adevărat să găsesc o comunitate bună în campus care să mă ajute să-mi potolesc plictiseala și singurătatea. Pot fi extrem de extrovertit, dar uneori mi se pare că mă solicită foarte mult să încerc să urmăresc să mențin prietenii care nu au fost stabilite cu ani înainte. Mi-am mai făcut prieteni din diferite clase din facultate, dar în cele din urmă, și știu că asta mă face un nemernic, aș ajunge să trimit mesaje din ce în ce mai puține până când în cele din urmă oricare dintre părți ar ajunge să se despartă de unul sau de celălalt. Pentru că sunt un tip ocupat, nu mă trezesc că dau prioritate oamenilor care simt că nu sunt la fel de importanți pentru mine ca alții. Știu, un lucru de rahat de spus, dar totuși este adevărul. Într-o zi l-am întâlnit pe Joel. Vorbeam la telefon cu logodnica mea și mi-amintesc foarte bine cum a decurs totul. În timp ce ieșeam de la Starbucks-ul școlii cu o cafea decofeinizată,
Aveam o cască în ureche și mă dreptam spre clasă. Sunt într-o mică porțiune de pasaj subteran, pe sub stradă, care leagă clădirea bibliotecii școlii de clădirea propriu-zisă, care posedă cursuri. În timp ce mă grăbeam să mă îndrept, am văzut un tip scund și voinic, care arăta de vârsta mea de atunci, 21 de ani, cu o barbă groasă și brună cu o pălărie. Privirile noastre s-au întâlnit și în timp ce mă pregăteam să trec pur și simplu pe lângă el, m-a întrebat ceva pe un domn foarte carismatic și calm. Hei, îmi pare rău că te deranjez, dar pare un tip destul de ocupat. Dar mă întrebam, te deranjează să faci un sondaj despre religie? Este pentru unul dintre cursurile mele. La asta regret că am răspuns și mi-aș fi dorit să fi continuat pur și simplu să merg. Dar în acel moment eram din ce în ce mai constrâns de noțiunea de instituții religioase formale și îmi puneam sub semnul întrebării propria credință religioasă, înclinând în special spre creștinism. Sigur, i-am răspuns cordial. Apoi s-a prezentat ca fiind Joel și după ce am trecut printr-un mic sondaj referitor la afilierile religioase și perspectivele asupra religiilor, Joel m-a informat că un mic grup de studenți, ca și el, plănuia să se reunească în grup, să discute despre diverse religii pentru a aduna noi perspective și pentru a crea o comunitate. Bineînțeles, în perspectiva de a găsi noi prieteni în campus și de a-mi explora propriile perspective spirituale, i-am dat numărul meu de telefon după ce mi l-a cerut, iar acesta mi-a spus că mă va contacta în zilele următoare. La intrarea la prima noastră întâlnire, m-am așezat într-un loc foarte aglomerat cu scaune în incita școlii noastre și am fost întâmpinat de Joel alături de o mulțime de alți membri. Aceștia s-au prezentat la mine și invers. Și cu toți ei au fost extrem de amabili cu mine. Am început întâlnirea grupului nostru mic și am fost puțin șocat să aflu că singurul subiect pe care urma să-l discutăm era creștinismul. Nu știam că urma să discutăm doar despre creștinism, ceea ce era împotriva ceea ce își propusese acest grup să constituie la întâlnirea noastră în tunel. Acestea fiind spuse, am fost totuși suficient de curios pentru a continua și am fost însoțit de alți 3 tineri de vârsta mea, cu care după ce am discutat puțin, am aflat că aveam multe interese similare. Joel, care se prezenta acum ca lider al grupului nostru de studiu, ne-a relatat că vom analiza creștinismul printr-un program în mai multe etape, menit să ne dezvăluie puterea sfântă asociată cu această religie. Deoarece eram curios și doream să aflu mai mult despre religie, precum și pentru că mi-am făcut prieteni noi, am continuat să particip la acest grup de studiu pentru restul semestrului, în care au existat câteva circunstanțe în care am pus la îndoială interpretările lui Joel și am întâmpinat o rezistență dură. Am simțit că, uneori, credința mea șovăielnică în ceea ce spunea Joel ar fi fost întâmpinată cu o respingere directă, spre deosebire de o conversație reală. Am continuat să resping acest lucru pe măsură ce grupul cu care lucram se apropia. Clubul școlii, din care făceam parte, mi-a oferit exact ceea ce îmi doream. Am mers chiar și la un eveniment organizat de biserică împreună, unde am renunțat la vaping și la multe persoane au raportat experiențe mistice. Lucrurile au început să devină îngrijorătoare cu Joel, doar în timpul conversațiilor noastre individuale. Am discutat despre experiențele mele personale și despre credința mea în noile mele convingeri religioase și despre toate experiențele mele spirituale anterioare. Iar Joel mi-a spus o poveste și câteva incidente pe care la momentul respectiv ar fi trebuit să le consider cu siguranță ca fiind semnale de alarmă. De exemplu, când eram mai tânăr, a fost la o retragere, unde atunci când era în rugăciune, a spus că a început să audă vocea lui Dumnezeu vorbindu-i. La început, m-am întrebat dacă nu cumva se referea la vocea lui Dumnezeu mai mult ca la o metaforă, dar el m-a asigurat că l-auzise literalmente pe Dumnezeu vorbindu-i înainte. Când mi-a spus acest lucru, am devenit puțin neliniștit. La cârma acestei comunități se afla Joel, dar în toate celelalte sensuri eram mulțumit de cei cu care mă aflam și de ceea ce făceam împreună. Deși nu resping în totalitate întâmplările ciudate, mai ales cele care țin de spiritualitate, experiența lui de a vorbi cu Dumnezeu în capul lui mi s-a părut inconfortabilă. De asemenea, a spus că modul în care se ruga implica o conversație directă și un răspuns cu Dumnezeu. Din cauza disconfortului, nu l-aș fi ispitit cu privire la ceea ce a vrut să spună prin asta. Acesta, desigur, a fost doar începutul. După ce vara s-a încheiat, m-am trezit în cea mai devotată stare religioasă în care mă aflam vreodată. De-a lungul verii, avusesem o accidentare perfidă care m-a făcut să fiu țintuit în casă timp de luni de zile și să apelez la Dumnezeu în multe feluri pentru putere. Datorită noii mele devoțiuni, am fost încântat să mă întorc în comunitatea pe care o hrănisem și cu care am crescut pe parcursul ultimului semestru în legătură cu ceva în care am găsit o bucurie profundă. La prima lecție a semestrului, ceva a fost foarte diferit. Joel, ca și înainte, era la cârma sesiunii noastre de studiu, dar acum era întrerupt perpetu de oameni care veneau să-l salute și să-l laude.
a fost atât de rău încât practic am stat literalmente și am privit timp de 20 de minute înainte de a ne putea continua lecția, deoarece peste 10 persoane, majoritatea tineri de vârsta noastră, au venit să-l salute pe acest om. Așa cum am menționat mai sus, atunci când nu era enervant, era extrem de fermecător și dea impresia că îi pasă profund de toată lumea. Odată începută lecția noastră, ne-a prezentat cea de-a doua fază a programului. Ne explica că acesta era unul dintre cele mai dificile programe dintre diferitele niveluri care existau, deoarece cerea și mai mult devotament și mai ales un accent pe sacrificiu pentru cei care se angajau. Ne-a arătat o diagramă a unei persoane cu un băz mic și ne-a arătat că în acest program va trebui să-L acceptăm pe Isus ca fiind centrul vieții noastre. Ne-a explicat că, făcând ca viața noastră să-L înconjoare în întregime pe Isus, nu vom pierde ceva, ci vom câștiga. De asemenea, a început să treacă în revistă noțiunea că sexul înainte de căsătorie este un păcat și că dacă voiam să continuăm cu acest program ar trebui să facem sacrificiul de a renunța la sex. În relațiile noastre să dovedim că nu suntem. A spus că mulți băieți nu au putut continua din această cauză. Am vorbit despre acest lucru după aceea cu unul dintre membrii acestui grup care, nu ca mine, era într-o relație serioasă cu cineva pe care îl iubea de ani de zile. După părerea mea personală, deși nu eram căsătoriți pe altar, știam că atât eu cât și celălalt membru ne simțeam devotați partenerilor noștri ca și cum am fost deja căsătoriți. Într-un fel, și amândoi ne-am modul în care comportamentul lui Joel în legătură cu acest lucru era respingător, controlant și intruziv. După lecția noastră, am fost puțin uimit de intensitatea cu care și-a ținut discursul despre acest nou program în care urma să ne implicăm în acest semestru. Joel și cu mine am mai stat câteva minute de vorbă, în care mi-am exprimat experiențele de devotament din vară și mi-am explicat întreaga mea experiență catastrofală cu accidentarea mea. El a continuat, apoi, să-mi spună că uneori chiar reușea să știe lucruri dinainte. Această afirmație, aparent întâmplătoare și ciudată, m-a șocat. A spus, de exemplu, a fost capabil să știe ceva ce un alt membru avea înainte ca acesta să fi menționat măcar. Iar în felul în care a descris-o, părea că spune că are o formă de previziune mistică. Am fost un pic jared, să spun cel puțin. Totuși, am simțit că ar fost nepoliticos să întreb mai departe. Joel a continuat apoi să-mi spună că el credea că eu, dacă terminam cu succes acest program, eram primul care urma să devină profesor pentru primul program pe care îl făcusem în semestrul anterior, conducându-i și pe alții care se vor alătura și că aveam un viitor strălucit în organizație. În acel moment, cu ceea ce ne așezase în lecție, m-am simțit copleșit de așteptările pe care le avea de la mine. De asemenea, a devenit evident că Joel nu era un student al instituției noastre. De fapt, avea în jur de 30 de ani și avea copii. El făcea de fapt doar parte dintr-o organizație care recrutează oameni pentru a deveni creștini și misionari și care lucra în campusul nostru. Asta înseamnă că m-am mințit atunci când l-am întâlnit prima dată. Nu era student, nu era niciun grup care să vorbească despre diverse religii și tot scopul lui era să mă convertească pentru a mă face să mă alătur organizației din care făcea parte. În acest moment, școala a început să se intensifice foarte mult, iar eu lucram și cu jumătate de normă pentru a mă ajuta să mă întrețin. În timp ce mă aflam în trenul care mă ducea înapoi acasă săptămâna următoare, am uitat că trebuia să aibă loc cea de-a doua lecție a programului din acel semestru. Așa că am trimis un mesaj lui Joel spunându-i: Hei, omule, de fapt m-am urcat în tren și am uitat de lecția noastră. Îmi pare rău pentru asta. Tipule, nu voi reuși să ajung. Am și de lucru mai târziu. La care el dă un răspuns: Poți să cobori din tren? Încearcă să ajungi aici cât mai repede posibil. Am fost puțin uimit de această întrebare. Având în vedere că locuiesc la o oră și jumătate de distanță, nu era atât de simplu ca să cobor din tren și să mă întorc în direcția opusă. El știa asta. Știa că zona în care locuiesc este izolată, se afla la o distanță mare. De asemenea, i-am spus că am de lucru pe care el l-a ignorat în mod evident. Nu, omule, de păcate nu pot să vin. Se o lecție bună, i-am răspuns, la care el a răspuns din nou: Hai, omule, coboară din tren și vin înapoi. În acest moment m-am enervat. Nu numai că aveam impresia că îmi dădea ordine, dar și că ignora flagrant faptul că am spus nu și că aveam de lucru în acea zi. Nu i-am răspuns. Am vorbit cu logodnica mea despre cum începusem să mă simt în legătură cu toată povestea, cu ideea și despre cum mă simțeam vinovat pentru că aveam sentimentul că vreau să mă distanțez de grup. Dar în același timp nu voiam să pierd comunitatea și prietenii pe care îi stabilisem de-a lungul timpului. Logodnica mea mi-a spus că, după modul în care Joel se comporta și în ceea ce privește lucrurile pe care le spunea, începea să se simte inconfortabil în legătură cu întreaga situație. Mi-amintesc că stăteam în pat și mă gândeam să părăsesc grupul și cum perspectiva mă făcea să mă simt
rău din punct de vedere fizic. La urma urmei, mi se ofrise tot ce îmi doream într-o comunitate, doar că la cârmă se afla o ființă aparent din ce în ce mai controlată și mai persuasivă, care mă făcea pe mine și posibil pe ceilalți membri să ne simțim și mai nefericiți. În vinerea următoare urma să aibă loc un eveniment la biserică care era organizat de comunitate. Inițial, întrucât mulți dintre prietenii mei din acest grup urmau să meargă, intenționam să merg și eu, dar din păcate șeful meu era programat să lucrez în acea zi, așa că nu aveam cum să pot participa. Știam că Joel ar fi insistat să vin oricum, așa că atunci când Joel mi-a trimis un mesaj în care mi-amintea că evenimentul era vineri, i-am spus că nu pot merge pentru că aveam de lucru. La acest lucru el a răspuns și a spus pur și simplu: ce? În niciun caz, trebuie să vii. Ia-ți liber de la serviciu și găsești pe cineva care să-ți atura. Dumnezeu te vrea acolo. Mă așteptam. El mi-a respins decizia și a mai spus că trebuie să fiu acolo pentru că Dumnezeu mă vrea acolo. Ca și cum ar fi fost portavocea lui. Am continuat să-i trimit din nou un mesaj să-l informez. Nu, îmi pare rău, omule. Nu pot face asta. Tocmai am fost promovat și trebuie să fiu acolo. Oricum, sper că vă simțiți bine. La care el mi-a răspuns din nou, la fel ca înainte. Acesta a fost punctul meu personal de ruptură. El cunoștea importanța situației mele financiare, iar respingerea limitelor mele personale, precum și porunca lui, m-au făcut să mă decid să-i trimit un mesaj prin care explicam că am terminat cu grupul și că vreau să-mi urmez propria mea explorare religioasă, fără grup de acum înainte. Simțeam că, încet dar sigur, mă controla din ce în ce mai mult și încerca să-mi ia tot ce putea. Îmi comanda ca și cum ar fi fost conducătorul vieții mele în orice mod posibil, chiar și dacă puteam să mă culc cu logonica mea, depindea de el. Mi-a răspuns cu un paragraf lung, insistând în acest fel de manieră exagerat de amabilă că trebuie să continui cu grupul și că era voia lui Dumnezeu să mă prezint la acest eveniment. Chiar dacă eram complet incapabil, era sigur că acest grup mi era destinat și că Dumnezeu îi spusese că aici trebuia să fiu. După ce am răspuns din nou spunându-i să se oprească și că nu o voi face, el mi-a trimis un alt paragraf de o lungime similară, repetând ceea ce avea să spună. Ori de câte ori aș fi refuzat, el îmi depășea limitele, menținând în același timp un ton amabil și prietenos pentru a încerca să mă împingă să mă supun atunci când eu am spus clar nu. În acest moment i-am spus că nu mai vreau să vorbească cu mine, la care el a răspuns: frate, de ce? Putem să ne întâlnim? Vreau să-mi explici de ce nu vrei să continui, frate, ca să ne întâlnim și să facem asta, iar eu o să-mi fac o idee mai clară și ne dăm seama ce facem acolo. Chiar și în asta am știut că încerca să-și prelungească șansa de a mă readuce în grup și de a continua domnia de control. I-am spus că nu vreau, așa că m-a întrebat din nou. Am decis în acel moment că trebuie să-l blochez, așa că am făcut-o. Un semestru mai târziu, mă plimbam pe strada școlii mele și când am trecut pe lângă o pizzerie, iată cine a ieșit. Joel a venit la mine cu unul dintre prietenii lui și a spus prietenului său că sunt unul dintre prietenii lui. Eu am stat inconfortabil acolo, iar prietenul lui a intrat înăuntru pentru un moment, în timp ce Joel s-a întors să uite la mine și m-a întrebat cu blândețe dezarmată: m-ai blocat? I-am răspuns da. Apoi a spus: ar trebui să mă deblochezi. Așa ne putem întâlni și vorbi, pentru că vreau să știu de ce ai părăsit grupul. La care, evident, m-am simțit frustrat. Am spus bine și mi-am continuat drumul. În acea seară mi-a trimis un mesaj pe Instagram insistând să ne întâlnim din nou, iar eu l-am blocat și acolo. Pe scurt, sunt recunoscător pentru logonica mea, care este dragostea vieții mele. Fără ea nu sunt sigur că aș fi fost suficient de puternic pentru a părăsi grupul și controlul lui. Adevărul este că, în acel grup, mai erau și alți băieți care nu aveau absolut pe nimeni. Nu aveau nimic și erau ținte primare pentru un ciudat carismatic și controlator. Existau membri ai acelui grup care se aflau la niveluri superioare, ca să spunem așa, care făcuseră toate programele și care păreau ca și cum ar fi fost emaciați, dar deveniseră fundamentaliști, atât de restrânși încât viața lor și deschiderea lor către noi experiențe au fost zădărnicite în mod semnificativ. Aveți grijă pe cine lăsați să intre în viața voastră și doar pentru că cineva noaptea este drăguț cu voi, nu înseamnă că nu ar putea avea motive ascunse. De asemenea, învățați să vă mențineți poziția și să vă respectați. Dacă spui nu, vorbește serios. Deci, Joel, lider de cult care controlează, hai să ne mai întâlnim vreodată. Povestea asta a fost când eram mai tânăr și mai curajos și făceam prostii fără să mă gândesc. Este o călătorie sălbatică și totul este adevărat. Obișnuiam să lucrez la o pizzerie din josul străzii de la ora 14 până la închidere. De obicei, nu ieșeam de la muncă decât pe la 11 sau cam așa ceva noaptea. Aveam o mașină, dar eram suficient de aproape pentru a merge pe jos, așa că făceam asta în
majoritatea zilelor pentru a putea economisi benzină. În această seară anume îmi făceam treaba mea obișnuită, ascultând una dintre listele mele de redare, dar fericit că aveam o slujbă bună și, în general, fericit de felul în care mergea viața. În față, la aproximativ un bloc de la locuința mea, văd un tip atrăgător, îmbrăcat în haine închise, la culoare, care se plimba, dar nu cu un scop anume. Era mai înalt decât mine, poate 1,70 sau 1,60, cam așa ceva, și avea părul șaten și zburlit. Cu cât mă apropiam mai mult de el, cu atât îmi dădeam seama că arăta foarte bine. Chiar și în întunericul nopții, începusem să mă emoționez. Trăsăturile lui încă îmi scapă acum, dar mi-amintesc părul și sprâncenele sale groase. Mi-am scos o cască din ureche și, pentru că sunt dintr-un oraș periculos și nu mi-a păsat niciodată de pericolul străinilor, am decis să vorbesc cu el. Poate chiar să flirtez puțin. Cum îți merge noaptea târzie? E bine, vreau doar să mă îmbăt. Oh, te pot ajuta cu asta. Am un minibar la mine acasă. Locuiesc în capătul străzii. Așa de curs, nu textual, conversația. În timpul drumului, înapoi la mine acasă, nu am primit niciun semnal de alarmă de la acest tip. Părea absolut normal și mă gândeam sincer, wow, doar din pură întâmplare am întâlnit acest tip super arătos și pare cool și amuzant. Eram în afară de mine, într-adevăr. Deci, am ajuns la apartamentul meu de la etajul 2. Am sărit în modul gazdă și am oferit să ia loc să se facă comod. Apartamentul are aproximativ 640 de metri pătrați, deci este foarte mic. Cu excepția băii, poți vedea restul apartamentului din orice zonă. Mă îndrept spre bucătărie și în timp ce torn băuturi, mă uit înapoi la el. Atunci am observat primul semnal de alarmă. De timp ce îi puneam întrebări, el întârzia mai mult cu răspunsurile, mai ales mult mai mult decât tocmai în timpul plimbării noastre până acolo. Mi s-a părut pur și simplu ciudat. Mă întorc la canapea, îi dau băutura și mă așez lângă el. Deci, cu ce te ocupi la serviciu? Am întrebat. Oh, nu sunt aici pentru sex. Și-a pus băutura pe masă. Ce vrei să spui? Nici eu nu sunt după sex. S-a ridicat în picioare. Ce ai? Mă întreabă el. Comportamentul lui de băiat de treabă și fața lui prietenoasă au dispărut acum. Mi-e greu să procesez ce vrea să spună cu asta. Am întrebat ce ai. În secunda în care mă ridic, mă împinge înapoi, zbor prin cameră, lovindu-mă de podea, dar nu atât de tare încât să leșin sau altceva. Mă ridic imediat, dar el îmi luase deja laptopul și geanta de lucru. În timp ce pornesc spre el, el mă ocolește și se îndreaptă spre ușa din față. Sunt chiar în spatele lui când ajunge afară. Reușesc să mă prind de el și ne luptăm din nou în fața ușii. Acum strig, cerând ajutor de la vecini. E noapte târziu, așa că nu vine nimeni. Strig, vă rog, ajutor, sunt jefuit. Problema este că el are laptopul meu. Nu e un laptop oarecare. Nu-mi place să recunosc, dar toată viața mea era pe acel laptop în acel moment. Fotografii importante pe care nu aveam copii de rezervă, programe muzicale de $1000, chestii de programare de jocuri video pentru o echipă de dezvoltare la care am ajutat, software foarte scump, etc. Era în mintea mea, de neînlocuit. Îl dau în urmărire pe scări. Traversez parcul de plimbare a câinilor și când încep să îl ajung din urmă, se luptă din nou cu mine. Singurul lucru la care mă pot concentra este laptopul meu. Știam că trebuie cu orice preț să-mi recuperez laptopul. Asta era absolut tot ce aveam în minte. Cumva am reușit să-mi prind laptopul. Trag din nou de el și cred că el decide că nu merită toată această luptă. Se ridică și începe să plece din nou. Acum îmi dau seama că încă are geanta mea de lucru. În ea se afla telefonul mobil și portofelul. Plec din nou spre el și de data asta el strigă la mine. Urmează-mă și te înjunghi din nou. Acest lucru mă face să mă opresc în loc și el pleacă. Sub o lampă de stradă, de-a lungul trotuarului, mă inspectez imediat. A fost înjunghiat? Nici vorbă de așa ceva. Nu se poate. Apoi văd că îmi curge sânge pe picior. Văd sânge pe brațul meu. 2 locuri unde m-a tăiat bine. Sunt speriat, dar sângele face să pară mai rău decât este. Am decis că e de ajuns. Mi-am luat laptopul și oricum asta e tot ce-mi doream. Mă întorc șchiopătând acasă. Intru în casă și încui ușa. A doua zi am sunat la poliție, folosind telefonul prietenului meu vecin. Și am depus un raport de poliție în care mi-a explicat situația, arătând rănile prin înjunghiere și refuzând serviciile medicale. Nu-mi permit așa ceva și eram bine, având în vedere toate lucrurile. Așadar, tot ce s-a ales tipul ăla a fost un telefon mobil și un portofel cu vreo $30-40 în el. Polițistul l-a sunat pe prietenul meu câteva zile mai târziu și a spus că nu au reușit să-l găsească pe tip
și că mă va ține la curent. Acest lucru a fost cu ani în urmă, așa că nu știu unde este hoțul acum, dar am fiecare lucru electronic de importanță salvat pe mai multe unități până în ziua de azi. Am fost angajată în domeniul protecției copilului ca lucrător. Am primit un raport despre un tată vitreg care își maltrata copii. Șeful meu de echipă mi-a încredițat ancheta. Când am intervievat pe cel mai mare dintre copii la poliție, acesta avea leziuni fizice foarte vizibile și mi-a spus exact ce se întâmplase. Voi cruța detaliile, dar a fost îngrozitor. Întrucât copiii erau în grija sa exclusivă, știam că trebuie să fie îndepărtați imediat. Am trimis o echipă de 2 lucrători la școala copiilor, în timp ce eu și un coleg l-am chemat pe tatăl vitreg la birou. Am condus interviul și a fost oribil. Nici măcar nu a încercat să nege că și-a rănit copilul vitreg, spunând practic, este copilul meu. Fac ce vreau și nu mă poți opri. Când i-am înmânat actele, și-a pierdut complet mințile. A înjurat și a țipat și a spus, dacă am fost în afara acestei clădiri chiar acum, te-aș fi omorât. Am sfârșit prin a fugi din sala de interviuri. Am apăsat alarma de urgență și a trebuit chiar să întocmesc un raport de poliție în legătură cu toată povestea. A fost foarte complicat. A doua zi aveam proces pentru copii, iar managerul meu a decis că nu ar trebui să mă prezint din cauza a tot ceea ce se întâmplase în ziua precedentă. Colegul meu, care a participat, mi-a spus că acest om era la tribunal și a strigat de mai multe ori ceva de genul unde este acel nenorocit de lucrător care mi-a luat copiii. Mi-amintesc că m-am simțit puțin speriată, dar nu este neobișnuit să auzi lucruri asemănătoare atunci când trebuie să iei un copil. Este de înțeles că emoțiile sunt foarte mari. Îți construiești un pic de reziliență lucrând în acest domeniu și, în general, m-am simțit în principal ușurată că acei copii au fost plasați la o mătușă și eram în siguranță. Aproximativ 2 săptămâni mai târziu, a trebuit să rămân până târziu la birou pentru o treabă care nu avea nicio legătură. Era în jur de ora 21 când am terminat și eram singura persoană de acolo. Am ieșit prin spatele clădirii spre mașina mea. Era foarte întuneric. Dar, când m-am apropiat, mi s-a părut că văd o umbră care se mișca în fața mașinii mele. Doar pentru o secundă și apoi a dispărut. Eram la aproximativ 20 de metri distanță în acest moment, dar m-a speriat. Am stat acolo o secundă, uitându-mă la mașina mea, întrebându-mă dacă nu cumva am fost doar paranoică. În timp ce priveam în întuneric, am început să aud zgomote mici de foșnet și, fie că mi-am imaginat sau nu, mi-au trecut prin minte toate poveștile de groază despre crime adevărate pe care le-am auzit vreodată. Pot să spun că m-am speriat și am fugit înapoi în clădire. Mi-am sunat prietenul să vină să mă ia, explicându-i ce s-a întâmplat. În momentul în care a ajuns la ușa din față, m-am convins că sunt o prostuță și l-am rugat să mă ducă la mașină. El a făcut un tur și cu farurile luminând mașina mea, am putut vedea foarte clar că toate cele 4 anvelope îmi fusese rătăiate. Am fost un dezastru absolut în acea noapte și am sunat imediat la poliție. Eram destul de sigură că acest bărbat era responsabil, dar cum nu-l văzusem, nu puteam fi sigură. Mi-am luat câteva zile libere și m-am întors la o ședință cu managerul meu, care elaborase un plan de siguranță pentru mine și pentru ceilalți angajați. Organizase ca un agent de securitate să ne escorteze până la mașinile noastre și a spus foarte clar că nimeni nu trebuia să rămână singur în clădire după orele de program. Apoi, aproximativ o săptămână mai târziu, a fost livrată la birou o scrisoare adresată mie. Orice corespondență care ajunge la birou trece prin personalul de la recepție. Îndrăcita noastră recepționeră a deschis-o și la un bilet pe care scria "Ești ca și moartă, nenorocito". Cuvintele erau dactilografiate și tipărite. Era o femeie mai în vârstă și a izbucnit în lacrimi când l-a citit. Nu scria cine l-a trimis, dar sunt convinsă cine a fost. În următoarele câteva săptămâni, scrisorile au continuat să vină. Fiecare dintre ele deveni mai lungă. Mi se adresau cu apelative gen nenorocită și distrugătoare de case, spunând că răpesc și abuzez copii. Erau lucruri oribile. Amenințările din scrisori erau cele mai rele. Persoana care le scria mă amenința că mă va viola, tortura, ucide, că va afla unde locuiesc și că va da foc la întreaga clădire. Ca să fiu sinceră, poliția nu a fost deloc de ajutor. Practic au spus că, având în vedere natura muncii noastre, nu puteau spune cu certitudine că este vorba despre acest bărbat, deși l-au interogat. Mi s-a părut că totul a fost o coincidență destul de mare. Nu mi s-a mai întâmplat niciodată așa ceva. Au spus că iau scrisurile foarte în serios și că urmăresc de unde au fost trimise, dar nu am mai primit niciodată vești despre asta. Și locul meu de muncă a luat amenințările foarte în serios. Toate măsurile de securitate au fost sporite în toată clădirea, iar toți angajații au urmat cursuri de perfecționare privind gestionarea situațiilor de urgență. Într-o zi, în drum spre casă de la serviciu, am observat că o mașină mă urmărea.
La început am crezut că sunt paranoică, așa că am condus pe mai multe străduțe. Am intrat pe același traseu în 2 rânduri, într-un mod care nu ar fi avut niciun sens. Chiar și după toate acestea, un Camry verde închis era încă în pas cu mine la mică distanță. M-am speriat, dar plănuisem deja în mintea mea ce urma să fac în această situație. M-am îndreptat direct spre secția de poliție, plănuind să mă opresc chiar în fața clădirii și să claxonez până când voi atrage atenția cuiva. În secunda în care am intrat în secția de poliție, camioneta verde a trecut direct pe lângă mine și a dispărut pe o stradă laterală din apropiere. Am stat acolo timp de 20 de minute bune, prea speriată să ies din mașină în caz că se întorceau după colț. Mi-am dat seama că, în panica mea, am uitat să iau numărul de înmatriculare. Asta mă deranjează până în ziua de azi. Am spus poliției ceea ce știam, dar ei mi-au spus că bărbatul nu avea nicio mașină înregistrată pe numele său. Aceasta a fost picătura care a umplut paharul pentru mine. Eram o epavă nervoasă, mă uitam în permanență în jur la serviciu și casă. Știam că locuia relativ aproape de mine, așa că am încetat chiar să mai merg la cumpărături în caz că aș fi dat peste el. Am stat în concediu de stres timp de o lună și am auzit de la o colegă că scrisurile continuau să sosească. Eram foarte sincer pregătită să demisionez, dar apoi s-a întâmplat COVID-ul. Chiar a schimbat totul. Toată lumea a intrat în izolare și tot accesul la birou a fost restricționat. Am început să lucrez din nou de acasă, conducând o mașină de serviciu la și de la întâlniri. Nu am mai intrat în birou în mod regulat, am fost permisă doar în grupuri mici de lucru atunci când era absolut necesar. Pe parcursul anului următor, scrisorile au încetinit și în cele din urmă au încetat. Până când am primit permisiunea de a reveni în birou, nu mai era niciun semn de la acest bărbat de aproape 7 luni. Aproximativ un an mai târziu, am părăsit protecția copilului. Nu știu ce s-a întâmplat cu acei copii, dar speranța mea este că sunt fericiți și în siguranță alături de familia lor. Că despre bărbatul care cred că m-a hărțuit și amenințat pentru că mi-am făcut meseria, hai să nu ne mai întâlnim niciodată, absolut niciodată. Când aveam 10 ani, eu și părinții mei am mers în vizită la bunica mea în vacanța de primăvară. Fărul meu a venit și el în vizită și am hotărât că vrem să mergem la YMCA pentru o zi. Bunica mea ne-a lăsat acolo și a spus că va veni să ne ia peste 4 ore. În acea zi, YMCA era gol. Mai erau câțiva adulți în sala de exerciții, dar atât. Ne-am dus pe terenul de basket și după 2 ore de jucat tag și aruncat la coș, ne plictisisem. Nu am fost niciodată cel mai mare fan al înotului, dar acest YMCA avea o piscină destul de mișto, așa că ne-am schimbat în costume de baie și ne-am dus acolo. Piscina era goală, cu excepția salvamarului. Ne-am jucat o grămadă de jocuri și am notat, dar după aproximativ o oră nu mai aveam prea multe de făcut și nu era nimeni în afară de noi cu care să stăm pentru a menține lucrurile interesante. Așa că ne-am hotărât să jucăm un joc pentru a vedea cât timp ne putem ține respirația sub apă. Ne-am așezat în partea puțin adâncă, lângă ceasul de pe perete, ca să putem cronometra. În loc să ne scufundăm complet, ne-am băgat doar capul cu fața în jos în apă. Am făcut acest lucru de câteva ori, iar eu câștigam. La ultima rundă am simțit o bătaie pe umăr. M-am gândit că era vărul meu care se dădea bătut și îmi spunea că am câștigat. Dar în schimb, a fost salvamarul care mi-a spus să încetez sau va trebui să ne ceară să părăsim piscina. Deoarece eram obosiți să stăm în piscină, ne-am gândit să ieșim, să ne îmbrăcăm, să ne întoarcem pe terenul de basket până când ne va lua bunica mea. Oricum, mai aveam doar o oră la dispoziție și apoi era înghețată. Când am ieșit, salvamarul ne-a oprit și ne-a întrebat dacă vrem să intrăm în saună, pentru a ne încălzi și a ne usca. Pe pancartă scria 18 ani sau mai mult. Așa că, bineînțeles, am fost super încântați că ne-a permis să facem asta. Ne-a condus până la saună și a descuiat ușa. Ușa era din sticlă, iar interiorul era făcut în întregime din lemn. Înăuntru deasupra ușii era un ceas, probabil pentru a se asigura că nu rămâi înăuntru pentru o perioadă nesigură de timp. Standul salvamarilor era adiacent saunei, dar dacă te uitai pe ușă, îl puteai vedea clar. Ne-a urmat înăuntru și s-a dus la termometrul încapsulat în plastic și l-a deblocat pentru a putea da drumul la căldură. M-am gândit că trebuie să-l pornească de fiecare dată, așa că nu m-am gândit la nimic. Atât eu, cât și verișorul meu eram foarte scunzi, așa că nu puteam vedea temperatura care era imprimată pe butonul termometrului, dar știu că ea dădea drumul la căldură. Apoi a plecat și a închis ușa în urma lui. Mi s-a părut că l-am văzut încuind și ușa, dar m-am gândit de ce ar încuia ușa când poate vrem să ieșim? Am verificat ceasul și am zis că ar trebui să ieșim în 10 sau 15 minute. Era destul de cald în saună, dar acum încăperea era arzătoare. Mă simțeam bine, pentru că mi-era atât de frig de la piscină. După aproximativ 15 minute începea să devină un pic prea cald și vărul meu a fost de acord că ar trebui să ieșim ca să ne putem îmbrăca. M-am dus să întorc
Butonul de la ușă, dar nu se mișca. M-am gândit că poate era blocat, așa că l-am scuturat, dar tot nu se deschidea. Apoi l-am lăsat pe vorul meu să încerce. Nici el nu a reușit să o deschidă. Ne-am gândit că salvamarul se va întoarce în câteva minute, așa că ne-am așezat la loc și am așteptat. Camera devenea din ce în ce mai fierbinte și eu chiar voiam să plec. M-am ridicat și am început să bat în ușă și să trag de mâner încercând să atrag atenția salvamarului. Vorul meu s-a ridicat și mi s-a alăturat. Am început să țipăm din toți plămânii ca să ne lase să ieșim, dar el doar se uita fix în față. Nu cred că nu avea cum să nu ne observe sau să nu audă doi băieți care loveau ușa și țipau. Eram acolo de vreo 25 de minute. Era atât de cald în saună încât mă durea să respir. Simțeam plămânii cum îmi iau foc. Ochii și pielea mi ardeau. Ne-am agitat din nou și ne-am pus prosoapele pe cap pentru că erau încă puțin umede și ne era mai ușor să respirăm. Eram foarte îngrijorat pentru verișorul meu, deoarece este cu câțiva ani mai mic decât mine. M-am uitat la ceas și am văzut că eram acolo de 35 de minute. M-am ridicat și m-am îndreptat din nou spre ușă și l-am văzut pe salvamarul uitându-se în continuare drept înainte. Din nou, am încercat să-i atrag atenția, strigând că trebuie să ieșim și bătând în ușă cât de tare am putut, dar tot nimic. Începusem să amețesc destul de tare, așa că m-am dus să mă așez la loc, dar scaunele din lemn ale saunei mi ardeau pielea. Prosopul meu era complet uscat, așa că l-am pus sub mine ca să mă așez. Părul meu era și el uscat, dar mi l-am înfășurat pe față ca să-mi acopăr nasul și am strâmbat ochii ca să nu mă ardă la fel de tare, dar să pot privi în continuare dacă trecea cineva pe lângă ușă. M-a așteptat un pic. Trebuiseră deja 45 de minute și mi era extrem de greață. Nu era posibil ca salvamarul să uite că eram acolo. Și mă gândeam că va trebui să se întoarcă în curând. Dar aveam o voce mică în capul meu care îmi spunea că poate ne-a închis acolo intenționat. În cele din urmă un bărbat a trecut pe lângă ușă spre piscină, dar dintr-un motiv oarecare eu nu mă puteam ridica. Tot corpul meu era în flăcări și mă simțeam atât de amețit. Din fericire acest bărbat nu se ducea la piscină și voia să fie lăsat să intre în saună și s-a întors cu un salvamar. L-am văzut venind încoace și am sărit imediat să le iau pe verișorul meu. Acum știam că sigur ne încuiase acolo, pentru că a scos cheile ca să descuie ușa și l-a lăsat pe bărbat să intre. Nu am vrut să risc să mai rămânem blocați acolo. Așa că, în timp ce bărbatul încerca să intre, eu încercam să ne împingem afară. În timp ce ieșeam, salvamarul a început să încerce să închidă ușa, să ne împingă înapoi cu ea. Bărbatul era în mod clar confuz în legătură cu ceea ce se întâmplase și a spus, cred că vor să iasă. Salvamarul a scos un oft, iar noi am fugit cât de repede am putut în vestiar. Mai aveam doar 10 minute, până când bunica trebuia să ne ia. Eram amândoi atât de zguduiți de ceea ce tocmai se întâmplase, încât nu ne-am spus nimic unul altuia, în timp ce ne îmbrăcam și nici pe drumul spre casă cu mașina. Când am întors acasă, părinții mei ne pregăteau cina, iar eu le-am spus povestea a ceea ce tocmai se întâmplase. Ei au crezut că probabil am exagerat și nu m-au crezut. Cred cu adevărat că bărbatul acela avea de gând să ne lase să murim acolo. Singura îndoială pe care o am este ce s-ar fi întâmplat dacă chiar am fi făcut-o. Evident că el ar fi fost principalul vinovat. Care era scopul? Acum am 21 de ani, dar mă gândesc tot timpul la această interacțiune și când mă aflu în spații mici sau când mi-e prea cald, încă mai am atacuri de panică. Nimeni nu crede povestea asta și o înțeleg. E destul de absurdă. Nu știu dacă am voie să cer păreri, dar voi credeți că ar fi putut fi o neînțelegere nebunească sau credeți că el chiar ne-a lăsat acolo să murim? Și de ce? Deci, pentru salvamarul de la YMCA, te rog să nu ne mai întâlnim. Acest lucru s-a întâmplat cu mult timp în urmă, dar nu l-am uitat niciodată, deoarece a fost una dintre cele mai ciudate întâlniri pe care eu și familia mea le-am avut vreodată. Odată când eram copil, am mers cu familia mea la magazinul alimentar. Era călătoria noastră lunară, pentru a ne aproviziona cu alimente, așa că urma să stăm acolo o vreme. Aveam în jur de 12 ani la acea vreme, așa că, la vârsta respectivă, aveam o bună înțelegere a modului în care pot citi oamenii. Am început în raionul de produse și deodată un bărbat ciudat mi-a atras atenția. Stătea ciudat lângă noi, un fel de fals uitându-se prin legume. Limbajul trupului său părea ciudat. Stătea cu spatele la noi, dar ceva părea ciudat în modul în care era poziționat. Pe măsură ce ne deplasam încet pe raft, el se rotea încet, astfel încât spatele lui era mereu cu fața la noi. Pe măsură ce ne apropiam puțin mai mult, mi-am dat seama că purta acei ochelari de tip See Behind, acei ochelari de soare care au oglinzi ascunse în interiorul lentilelor, astfel încât poți vedea în spatele tău. Avea o jachetă gri murdar, cu fermoar și părul lung și închis la culoare. Trebuia să aibă în jur de 40 de ani. Cumpărăturile noastre au continuat
Și unde mergeam, îl vedeam stând acolo și uitându-se la mine din celălalt capăt al magazinului. Se ținea la distanță de noi, dar era mereu la vedere, indiferent unde eram în magazin. După aproximativ 30 de minute, mama încă nu-l observase, dar el începea să mă sperie cu adevărat. Mama nu m-a crezut la început. În cele din urmă, am ajuns la rafturile cu frigidere și aici a devenit ciudat. Indiferent de raionul în care ne aflam, el trecea repede pe lângă noi din când în când. În acest moment, nici măcar nu încerca să pară că face cumpărături. Mama și sora mea începuseră să observe acest lucru și păreau și ele îngrijorate. La un moment dat, când luam ceva de pe unul dintre rafturi, l-am văzut stând în picioare, pe raftul opus, aruncând o privire prin rafturi spre noi. Ochelarii lui de soare erau încă pe cap, dar acum avea gluga ridicată. Am început să mergem mai repede și să facem niște zigzaguri aleatorii în jurul magazinului pentru a vedea dacă ne urmărea cu adevărat și pentru a încerca să scăpăm de el. Dar el a continuat să ne urmărească. Totul într-un mod foarte șiret. Se afla mereu la capătul opus al raftului, dar a ținut pasul cu noi tot timpul. În acest moment, mama mea era îngrijorată, așa că am împins căruciorul până în zona de servicii pentru clienți pentru a vorbi cu un manager despre asta. În acest moment l-am pierdut. Am informat managerul și el a fost de mare ajutor. De fapt, s-a dus să-l găsească pe tip și să vorbească cu el. Am ajutat la ghișeu până când s-a întors la noi cu o privire confuză pe față. S-a apropiat de mama mea și ne-a spus: "A spus, sunteți mama lui?" În acest moment, mama și sora mea erau îngrijorate. Managerul ne-a sunat și ne-a spus că ar trebui să plecăm și noi și apoi îl vor escorta pe bărbatul ciudat. Am ieșit la mașină, rămânând aproape de mama noastră, când am fost întâmpinați de o priveliște oribilă. Bărbatul stătea în picioare în parcarea de vis-a-vis de mașina noastră, cu capul ușor înclinat și cu un zâmbet mare pe față. Am plecat de acolo, doar că îl vedeam stând acolo și privindu-ne plecând. Oricine ai fost tipul acela cu ochelarii de soare, să nu ne mai întâlnim. Această poveste este ceva la care mă gândesc din când în când și care mă înfioară. Așa că scriu asta ca să mă descarc, așa că oricum să începem. În urmă cu 2, aproape 3 ani, aveam 17 ani. În acest moment eram obișnuit să mă aflu în situații oribile, deoarece tot ce aveam era mama mea și ea nu putea să aibă o slujbă pentru mult timp deoarece avea propriile probleme de rezolvat. Așa că pe măsură ce am crescut, am stat și am ieșit din casele colegilor de cameră. Niciodată nu am avut cu adevărat un loc al nostru în care să stăm, cu excepția 2 ocazii, dar nici asta nu a durat prea mult. Și am fost forțați să ne mutăm într-un mediu nou, cu un pocne din degete. Așa că la 17 ani am fost puși din nou în situația de a rămâne din nou fără adăpost, iar eu eram obișnuit cu asta, deoarece dormisem pe stradă mai mult decât mi-aș fi dorit. Vine ziua în care trebuie să părăsim casa colegilor de cameră și mama mea poate să stea în rulota prietenului ei. Nu aveam unde să mă duc, deoarece nu aveam prieteni în acest moment, deoarece mi-am întrerupt prieteniile pentru că îmi făceau rău la sănătate și la starea psihică și, în general, erau toxice. Mama mea mi-a propus să merg cu ea, dar nu am vrut, deoarece am simțit că a mă băga între mama și prietenul ei era cam ciudat. În plus, sunt obișnuit cu strada și nu credeam că este atât de rău pe cât era la acel moment. Așa că iată, am fost lăsat la un McDonald's și am mâncat niște burgeri înainte de a pleca din nou pe străzi. În cele din urmă, soarele a fugit și tot ce a rămas a fost întunericul. Așa că îmi caut un loc unde să dorm pentru noapte. Am intrat în multe locuri în acea noapte, încercând să dorm, dar niciunul nu a funcționat, pentru că fie era prea cald, fie luminile erau prea puternice, fie mă pișcau țânțarii. Atunci mi-am amintit de o casă în care obișnuiam să intru pentru a mă răcori. Casa era în construcție și aproape terminată, așa că toate ușile erau închise și ferestrele erau aranjate astfel încât nu existau țânțari. Intru prin spate ca de obicei și mă îndrept spre etaj. În cele din urmă mă stabilesc în baie pentru că sunt mai puține resturi pe podea. Așa că mă întind acolo și încerc să dorm. În cele din urmă au niște zgomote pe scări, dar m-am gândit la nimic. M-am gândit că e ușa pe care am intrat și care se deschide și se închide sau ceva de genul ăsta. În cele din urmă, după ce am zăcut acolo timp de o oră, îmi deschid telefonul și mă uit la fotografii vechi din viața mea, gândindu-mă la cât de aiurea am ajuns în acest punct și la faptul că am pierdut totul. Zgomotele au continuat să se întâmple în tot acest timp, dar nu le-am dat atenție. În cele din urmă, dintr-un motiv oarecare, mă ridic și mă duc să mă așez pe veranda din spate, pentru că pur și simplu nu puteam să dorm. Cobor scările și ies pe ușa din spate spre verandă. Mă jucam pe telefon timp de vreo 5 minute când s-a întâmplat. Văd mișcare în stânga mea, pe ușa din spate pe care tocmai am ieșit. Mă uit și timpul se oprește.
La început credeam că este o iluzie, dar de fapt m-am înșelat. Văd un bărbat învăluit în întuneric, care se uită dincolo de peretele dinăuntru ca să mă privească. Jumătatea inferioară a siluetei sale se afla în întregime în spatele peretelui și nu-i puteam vedea decât partea superioară a corpului. Restul corpului său s-a înclinat spre stânga, aruncând o privire în spatele acelui perete, aproape ca și cum bărbatul ar fi încercat să nu mă lase să-i văd întregul corp, deoarece s-ar fi făcut cunoscute darurile sale. Bărbatul era o siluetă neagră, pură, și nu puteam distinge nicio trăsătură. După ce l-am observat, am stat acolo și m-am holbat la el pentru ceea ce mi s-a părut o veșnicie. Dar a fost probabil un minut sau două. Mă așteptam ca el să iasă afară și să vorbească cu mine, pentru că, în mod normal, vorbeam cu o mulțime de oameni fără adăpost și credeam că omul era doar un om al străzii. Totuși nu a ieșit afară. De fapt nu s-a mișcat deloc. Era nemișcat ca o statuie, liniștit, ca un șoarece. Poate că dacă nu l-aș fi observat, s-ar fi holbat la mine tot timpul. În cele din urmă, după ce m-am holbat la el, m-am ridicat, mi-am luat bicicleta și am ieșit din proprietate. În timp ce ieșeam din curtea din spate, mă uit pe fereastra care se afla lângă ușa pe care l-am văzut pe bărbat. Luminile lunii au arătat că bărbatul era încă acolo, doar că acum mă privea cum ies de pe proprietate. Mi-am dat seama pentru că lumina lunii arăta vârful capului bărbatului și i-am văzut ochiul stâng privindu-mă. Era un bărbat alb, foarte înalt și purta un fel de jachetă. Nu am putut distinge multe detalii pentru că era încă învăluit în întuneric. După ce am văzut asta, m-am mișcat puțin mai repede de acolo. Am ajuns în fața casei de pe stradă și m-am uitat înăuntru să văd dacă îl pot vedea din nou. Nu am putut. M-am urcat pe bicicletă și am făcut cu mâna la revedere la casă pentru că m-am gândit că bărbatul încă mă urmărea. Apoi am plecat cu mașina. Restul nopții nu am putut să dorm. Am încercat în două locuri diferite, dar în ambele nu am avut noroc. Hai să termină povestea. Știu că nu am parte de o urmărire nebună sau o luptă până la moarte sau ceva de genul ăsta, dar a fost viața reală și nu este la fel ca în filme sau cărți. Nu știu ce făcea bărbatul ăla acolo. Presupun că încerca să doarmă ca și mine, dar felul în care se holba la mine era foarte enervant. Nu știu ce făcea bărbatul acolo. Mă face să mă întreb cât timp a stat bărbatul în casă și ce s-ar fi întâmplat dacă eu chiar aș fi adormit în casă. S-ar fi uitat la mine în timp ce dormeam complet orbit de ceea ce face sau a avut alte intenții. Nu vei ști niciodată, dar acum nu mai intru deloc în astfel de case după această experiență. Așadar, pentru omul învăluit în întuneric, hai să nu ne mai întâlnim. Acest lucru s-a întâmplat cu peste 10 ani în urmă, așa că scuzați-mă dacă detaliile sunt puțin neclare. Când eram în liceu, prietena mea Claire a venit să doarmă la mine. Ne-am făcut niște planuri să ne furișăm și să ieșim cu niște băieți. Iar apoi unul dintre ei să ne conducă acasă. Am ieșit în apartamentul prietenilor noștri, ne-am distrat și pe la miezul nopții am decis că e timpul să ne întoarcem. Dar când cerem să fim duse înapoi, toți ne refuză, deși anterior au fost de acord să ne ducă înapoi. Toată lumea a spus că era prea beată sau prea drogată, așa că în cele din urmă decidem să începem să ne întoarcem pe jos, să dăm câteva telefoane pentru a vedea dacă cineva ne poate lua și să ne ducă restul drumului înapoi. Casa mea era la 20 minute distanță cu mașina pe autostradă, așa că nu aveam cum să mergem pe jos tot drumul înapoi. Apartamentul era spre partea din spate a complexului, așa că am început să ne îndreptăm spre intrare. Nici măcar nu am ajuns la jumătatea drumului, că o mașină a început să se apropie încet în spatele nostru. Aveam 15 sau 16 ani la acea vreme și eram foarte naiv în ceea ce privește căile lumii, așa că nu am fost prea îngrijorată. Dar Claire a fost puțin mai deșteaptă decât mine în acea noapte. Mi-a spus să încep să merg mai repede, așa că am început să merg mai repede. Mașina își mărește și ea ritmul în spatele nostru. Din nou, îmi spune să merg mai repede. Așa că începem să ne mișcăm cât de repede putem și atunci mașina s-a oprit puțin în fața noastră, iar două dintre ușile pasagerului se deschid și doi bărbați ieși din ea. Dându-și seama că nu se poate merge mai repede pentru a ieși din această situație, îmi spune: fugi acum! Așa că ea pornește în fugă, iar eu o urmez. Ea aleargă spre un grup de mașini parcate și sare în spatele unei camionete, iar pentru un minut sperăm și ne rugăm să nu fi fost reperate. Aici detaliile devin puțin neclare. Unul dintre ei trebuie să se fi urcat înapoi în mașină la un moment dat, pentru că doar unul dintre ei ne urmărise în spatele camionului. Auzim un set de pași care se apropie rapid și ea ne indică în liniște că acum trecem în modul invizibil. Bărbatul se află de cealaltă parte a camionului, în spatele căruia ne ascundeam. El se învârte în jurul camionului în căutarea noastră, iar noi ne învârtim încet și în liniște în jurul lui, pe partea opusă pentru a nu fi văzute. Parcă era o scenă dintr-un film sau un joc video. Am reușit cumva să facem 2 sau 3 cercuri în jurul vehiculului,
fără să fim detectate și prin harul zeilor, el renunță și decide să se întoarcă la mașina cu prietenul lui. Aceasta este singura noastră șansă de a scăpa. Îmi spune să alerg din nou, așa că alergăm pentru ceea ce a apărut o eternitate. Dar în realitate au fost probabil doar 15 sau 20 de secunde. Găsim zona casei de la piscină și găsim un loc unde să ne ascundem. Ne-am ascuns în spatele unor garduri și tufișuri și așteptăm cu nerăbdare să vedem dacă ne descoperă. Mașina lor oprește în dreptul casei de la piscină și noi ne roadem unghiile sperând că nu vor opri și nu vor coborî. Mașina se îndepărtează încet și ne dăm seama că nu am fost descoperite. Eram în siguranță deocamdată, dar mașina s-a învârtit în jurul complexului de apartamente ore în șir. Nu renunțau să ne caute. Eram în siguranță pentru moment, dar acum trebuia să găsim o cale de ieșire de acolo. Era în mijlocul iernii și, bineînțeles, eram îmbrăcate pentru a impresiona pe băieții cu care mergeam să ieșim, așa că eram în pantaloni scurți și bluze revelatoare. Eram înghețate de frig. Am găsit o pătură murdară și dezgustătoare cu Capitanul America sub care ne-am înghesuit, în timp ce dădeam telefoane pentru a găsi pe cineva care să ne ia. Am încercat să-i contactăm pe băieții din apartament, dar nimeni nu ne-a răspuns la apeluri. Niciunul dintre prietenii noștri nu a răspuns la apelurile noastre. Ne-am simțit complet singure și fără speranță. Dar în jurul orei 5 dimineața, cineva a răspuns în sfârșit și a spus că va veni să ne ia. Cea mai bună veste pe care o auzisem vreodată în viața mea. Prietenul nostru ajunge la complexul de apartamente, dar nu găsește casa de la piscină. Grupul de bărbați încă se învârte în mod constant în jurul nostru, așa că nu avem cum să ieșim din ascunzătoare. Reușim să ne dăm seama unde se află prietenul nostru cu puțină muncă de detectiv, aflând cu ce clădire se confruntă, ce este în fața lui, dacă sunt tomberoane în apropiere și chestii de genul ăsta. Ne dăm seama unde se află, așa că fugim. Îi vedem mașina și ne urcăm cât de repede putem. I-am spus să o calce și prietenul nostru se îndreaptă cu viteză spre intrare. Trecem pe lângă grupul de bărbați de la ieșire și asta a fost ultima dată când i-am văzut. Ne-am întors în jurul orei 6 dimineața, exact la timp pentru a ne strecura înapoi fără ca părinții mei să știe că am plecat. Dacă Claire nu ar fi fost cu mine în acea noapte, cu siguranță aș fi fost răpită, violată și posibil ucisă. Sunt atât de recunoscătoare pentru Claire și pentru prietenul nostru care ne-a luat, dar un mare du-te dracului pentru bărbații adulți cu care ne-am dus să ne petrecem timpul ca adolescente și mai ales pentru cei care au intenționat să ne facă rău. Într-o notă mai fericită, acum sunt foarte atentă și conștientă de ceea ce mă înconjoară. Iar după această întâlnire am spălat pătura murdară cu Capitanul America și am împărțit custodia ei ani de zile. Deci, pentru bărbații care m-au terorizat pe mine și pe prietena mea într-un complex de apartamente, hai să nu ne mai întâlnim. Noaptea trecută, soțul meu m-a trezit în jurul orei 11:50 pentru a-mi spune că cineva a bătut la ușa noastră și a sunat la soneria apartamentului nostru timp de aproximativ 10 minute, din când în când. M-a trezit pentru a putea eventual să identific persoana respectivă. După ce m-am uitat pe fereastra apartamentului nostru de la etaj, am văzut bărbatul mergând spre mașina sa în parcarea apartamentului nostru, peste drum de unitatea noastră. Purta blugi albaștri și un tricou gri. Era un bărbat blond, de constituție medie, probabil în vârstă de 30 de ani. Nu și-a acoperat fața sau altceva, dar chestia este că avea la el ceva ceea ce ar părea a fi niște benzi de rezistență sau o frânghie. A stat aproximativ 3 minute, în timp ce eu vorbeam la telefon cu dispeceratul. Apoi s-a întors la ușa noastră și a bătut cu putere la ușă încă câteva minute. Dispeceratul m-a anunțat că poliția era pe drum și a închis. Am început să filmez vehiculul. Am citit numărul de înmatriculare, marca și modelul și am privit cum își punea mașina în parcare și în marș arier, iar. Aparent, nicăieri a ieșit cu spatele din parcare și a început să plece în fugă, dar nu înainte ca polițistul să ajungă și să-l tragă pe dreapta. Vicina mea de la parter mi-a bătut la ușă și mi-a spus că el se uitase pe la ferestrele copiilor ei și că bătea și la ușa ei. Ea a spus că soțul ei plecase cu doar un minut înainte ca el să înceapă să bată la ușa ei. Ea a spus că ea a văzut copiii prin fereastră și de aceea a continuat să bată la ușă. Ușile noastre sunt chiar una lângă alta, așa că probabil nu știa ce ușă vrea să deschidă. Ne privea și pe noi prin ferestrele de la etaj, așa că am stins toate luminile și am închis jaluzelele în timp ce am sunat la dispecerat. Poliția nu ne-a contactat niciodată pentru o declarație. Am luat legătura cu dispeceratul pentru o actualizare și aștept să văd dacă s-a luat vreo măsură. Stăm cu ochii în patru pentru a vedea dacă ne-a urmărit. Am înlocuit becurile de pe verandă cu detectoare de mișcare și am pus bare la ferestre și la ușile noastre. Vecinul meu și familiile noastre sunt cei mai puțin panicați. A stat afară aproximativ între 25 și 30 de minute.
Pentru bărbatul care bate la ușă cu intenții rele, hai să nu ne mai întâlnim. Update. Sunt instruită în utilizarea armelor de foc și acum locuiesc într-un stat în care pot să port deschis și verificarea de fond este foarte rapidă. Mergem în acest weekend să ne luăm o armă de foc. Soțul meu va urma niște cursuri, deoarece a devenit de undeva de unde deținerea unei arme este ilegală, așa că nu am mânuit niciodată una. Aștept încă un telefon de la ofițerul care a răspuns. Am numărul de insignă și numele lui, așa că dacă nu mă contactează azi sau diseară, s-ar putea să lucrez în schimbul al treilea. Voi suna la substație. Dacă nu au făcut nimic, voi merge departe și voi face un caz de persoane suspecte pentru a avea o urmă de documente. Nu am avut întâlniri ciudate noaptea trecută. Cu toate acestea, în timp ce mă uitam la filmarea pe care am făcut-o, mi-am amintit de mașina aceea. Îmi plimbam câinele la ora 20, acum o săptămână, pentru ca el să se ușureze, iar această mașină conducea foarte încet prin parcare și a parcat la câteva locuri mai jos de locul în care îmi lăsam câinele să miroasă. Stătea acolo cu mașina pornită. Când vă spun că urechile mele au început să-mi țiuie, am avut un sentiment îngrozitor, nu glumesc. M-am întors și am plecat acasă. Mi-am dat câinului meu șansa să se ușureze și am închis toate ușile și ferestrele. Cred că acest om a supravegheat blocul nostru de apartamente, pe mine și pe vecinii mei. Cred că a vrut să intre acolo unde sunt copiii. Voi actualiza mai multe când voi avea noi informații. Al doilea update. A trecut o săptămână de la incident. Am sunat astăzi la dispecerat pentru că nu am primit niciodată urmărire din partea ofițerului care a răspuns. Un sergent de poliție m-a sunat înapoi pentru a-mi da mai multe informații. Mi-a spus că l-au tras pe treapta pe bărbat. L-au verificat pentru a se asigura că nu existau mandate de arestare și l-au întrebat ce face. Acesta i-a spus ofițerului că se întâlnea cu o cunoștință. Ofițerul l-a lăsat să plece fără alte întrebări. Și nu numai atât. Ofițerul care a răspuns este și el sergent. Aproape că mi-am pierdut mințile. Sergentul cu care am vorbit astăzi a declarat că ar fi trebuit să cerceteze mai mult. Era evident că era vorba de o tentativă de jaf. Ofițerul care a răspuns ar trebui să mă sune diseară, când va ajunge la serviciu. Sunt livit sincer. Zero diligențe pentru acest caz, dar nici măcar nu există un caz. Niciun număr de caz. Doar un contact documentat al poliției. Voi da mai multe informații când le voi avea. Ultimul update. Ofițerul m-a sunat în cele din urmă. Iată cum a decurs conversația. Alo, am răspuns destul de obosită, pentru că era trecut de miezul nopții. Bună ziua, domnișoară. Mi s-a spus că aveți câteva întrebări despre un incident petrecut acum câteva nopți. Da, în legătură cu ziua de joi, voiam să știu ce v-a spus omul acela că face. Știți că se uita pe la ferestre și că avea asupra lui potențiale restricții. Nu sunt sigur dacă v-a fost transmis acest lucru. L-am oprit, i-am verificat plăcuțele de identificare și mi-a spus că se întâlnea cu un tip de pe aplicații de întâlniri. Prea deschis și deschis cu motivul pentru care se afla acolo. Întâlnire cu... Așteaptă! Se întâlnea cu cineva uitându-se pe la ferestre, bătând la două uși diferite timp de 20 de minute. Eram șocată și nu eram pe deplin trează încă. După cum am spus, părea deschis și sincer cu mine. La fel ca și Jeffrey Dahmer, a fost primul lucru care mi-a venit în minte. Cu benzi de rezistență, ca niște benzi de antrenament, avea o mulțime de lucruri în mașină, așa că probabil le avea acolo. Da, dar să le aducă la o întâlnire, bătând la mai multe uși, le-a văzut pe fetițe prin fereastră, a așteptat ca soțul vecinilor mei să plece până când a bătut la ușă. Asta e pe casetă, domnule ofițer. Am verificat la administrația apartamentului după incident. Ei bine, îl cunosc pe acest individ și am făcut vizite în complexul dumneavoastră pentru a mă asigura că nu se mai întoarce. Nu am văzut nimic. Dacă nu mai aveți alte întrebări, vă las în pace, doamnă. Nu are sens pentru mine, dar vă mulțumesc. La revedere și am închis. Nu am prea multe de spus, doar că mă simt atât de scârbită de conversația aceea. Nimic nou nu a ieșit din situație. Nu l-am văzut pe bărbat sau mașina. Sunt uimită de lipsa de urmărire sau de diligență pe care o oferă aceștia. Locuiesc într-o suburbie. Nu este niciuna aglomerată. Poliția are o jurisdicție mică. Cred că va trebui să mă protejez singură. Deci, în primul rând, trebuie să știți că m-am născut și am trăit până la 18 ani în zona în care se întâmplă povestea. Așa că zgomotele naturii din zonă în mod normal îmi sunt cunoscute. Am mers la oraș când am fost mai mare. Mă întorc să-mi văd familia în timpul sărbătorilor. Între timp, anul trecut, s-au mutat într-un cătun foarte izolat, pe câmp la câțiva kilometri de satul copilăriei mele. Vara trecută, trec pentru un mic sejur. E cald, așa că noaptea deschid ferestrele, închizând obloanele. Ferestrele dau spre stradă, dar oricum, aici nu este literalmente nimeni. Avem vecini, dar sunt cuplu de 50 de ani, așa că știu că nu voi fi deranjat în somn. La ora 21 este liniște totală, adorm liniștit, dar la 3 dimineața mă trezește un zgomot. E sunetul unei păsări. E suficient de puternic încât să mă trezească.
dar rămâne departe. Nu mai sunt în apele mele. Îl ascult ca să determin ce este, dar nu pot. Nu mă pot culca la loc pentru că zgomotul rupe complet liniștea. Dar ceva mă împiedică să închid ferestrele. Zgomotul se apropie treptat de mine și mă face să mă simt foarte ciudat. Zgomotul se apropie de ferestrele mele. M-a speriat pentru că nu este deloc în comportamentul unei păsări să facă asta, așa că mă ridic discret din pat și îmi lipesc urechea de oblon. Și acolo aud ceva care mă îngrozește și nu mă pot mișca deloc. Cântecul păsării tresare și ratează. Nu e o pasăre, e un om cu un fluier de pasăre pentru a imita și a atrage păsările. Omul e la câțiva metri de mine. Am o senzație foarte ciudată. Am impresia că sunt martor la ceva la care nu voi fi nevoit să asist. Așa că rămân încremenit și aștept până când pleacă suficient de departe încât să nu mă audă închizând geamurile. Îmi pun multe întrebări. Sunt câmpuri în jur, păduri mici la câțiva kilometri. De ce tipul și-ar folosi flautul în stradă? Dacă ar fi fost o pasăre cu acel cântec în zonă, aș fi auzit-o de la fereastra mea. Și nu este. Oricum tipul a plecat. Prea ciudat. Dar bine, după câteva ore mă întorc la somn. A doua zi dimineață le spun părinților mei și ei nu mă cred. Și au impresia că am visat. Asta mă enervează. Nu-mi place ca oamenii să creadă că am luat o raznă. Așa că mă hotărăsc să las geamurile deschise la noapte și să încerc să înregistrez sunetul ca să mă creadă și să ne dăm seama ce pasăre încearcă să imite tipul. Spun și ei își bag joc de mine spunându-mi că nu se va mai întâmpla. Dar nu au avut dreptate. La 3 dimineața tipul este la întâlnire și mă trezește din nou. De data aceasta scot telefonul și îl lipesc aproape de geam pentru a înregistra sunetul. Îl aud pe tip cum se apropie de fereastra mea. Îl aud mergând, deci cu siguranță nu e o pasăre. A doua zi o pun pe mama mea să asculte sunetul, iar ea crede că este sunetul unei buvnițe. Nu mai am înregistrarea de atunci. Ok, este sunetul unei buvnițe, dar e bine, asta nu explică de ce există un tip care face ca buvnița sub fereastra mea când nu există nicio buvniță. A treia noapte las mereu geamurile deschise. Îmi este mereu frică, dar sunt prea curios. Ora 3 dimineața, aud că vine tipul și de data asta o să stau în spatele ușii de la intrare, la 2 pași de camera mea, pe aceeași fațadă. Ușa e de sticlă și puțin încețoșată. Strada e iluminată de câteva felinare pe scurt. Dacă trece tipul, îl voi vedea și voi putea determina cum arată omul buvniță. Ei bine, nu-l văd. Îl aud, dar nu-i pot vedea umbra, nici măcar o formă mică. E atât de ciudat. În nopțile următoare am tot auzit. Mama s-a trezit la 3 dimineața să vadă și a auzit și ea. Odată mama a închis fereastra când era chiar alături afară, pentru că era mult prea mult zgomot pentru a dormi. Iar zgomotul s-a oprit pur și simplu când a auzit. Am ajuns să închid geamurile toată noaptea și nu știu ce să mai fac ca să investighez. Singurul lucru pe care nu l-am făcut este să ies afară când este acolo și nu am să o fac. Îl mai aud cu fereastra închisă, dar nu mă trezește. A durat o săptămână în fiecare noapte. Mă duc acasă și nu mă gândesc prea mult la asta, dar mama îmi spune uneori că l-aude. Uneori l-aude nu pe stradă, ci pe un mic drum perpendicular pe stradă care duce spre câmp. Ea spune că ceea ce aude este o buvniță, dar eu știu că nu este o buvniță și că este el. Și ajungem la noaptea aceea. În acea noapte am venit acasă la 3 dimineața. Cum am terminat de scris, e 4 dimineața. Mi-a luat o oră să povestesc totul. Am închis geamul înainte să se apropie prea mult de mine, pentru că mereu mă sperie și nu vreau să trec prin asta. Și m-am gândit că la naiba ar fi trebuit să înregistrez. Oricum, mâine seară, dacă l-aud, îl înregistrez din nou și încerc să public sunetul. Nu știu dacă se poate aici. Aveți idee care este scopul acestui tip? De ce să cânte la fluierul de pasăre pe stradă? De ce vrea neapărat să atragă buvnițele? Nu poate fi doar un entuziasm. Tipul face asta în toate nopțile din săptămână. Update. Am găsit înregistrarea. Al doilea update. 10-a. În acea noapte am uitat să închid geamul și evident că am auzit. Întotdeauna mă face să mă simt atât de inconfortabil, dar mai ales acolo am auzit distinct 2 fluierături. În seara înregistrării am auzit și eu 2 zgomote. Dar chiar dacă înregistrarea pare puternică, a rămas departe. Așa că am crezut că e cool că tipul a reușit să vorbească cu buvnița lui. Eu tot înregistrez pentru distracție, dar până la urmă e mult mai puțin înfricoșător. Fluierașul nu a trecut pe sub geamul meu, pentru că a trecut o mașină și cu siguranță s-a dus după. Dar, de data asta a trecut pe sub geamul meu. Iar cele 2 zgomote nu sunt deloc tipul și o buvniță. Și bine, 2 fluierături diferite. Deci unul care nu prea seamănă cu o buvniță. În primul rând, face un zgomot de infern, dar realmente ultra tremur. Am impresia că în fiecare noapte este gradual. Anul trecut nu a fost așa. A doua, nicio pasăre nu va răspunde la un astfel de zgomot, pentru că la mai multe fluierături e chiar degeaba. Deci tipul nu încearcă să atragă păsări.
Eu sunt ultra inconfortabil, zău așa. De data asta nu am înregistrat. Telefonul meu era oprit și mi-a fost teamă că dacă îl pornesc o să fac zgomot. Încă mi-e teamă să fac zgomot când le aud. S-ar putea să încerc mâine. De dragul gestului, chiar dacă nu-mi place să aud, îmi place să registrez. Al treilea update, 11/9. În această seară a făcut doar câteva hu-hu-uri timide, nereușind să le înregistrez. Nu cred că vor mai fi noi update-uri, pentru că în curând voi pleca din casa mamei și trebuie să mă odihnesc. Ok, așa că, pentru a începe acest lucru, eu locuiesc într-un oraș rural din Australia. Am un grup de aproximativ 4-5 prieteni și ne petrecem tot timpul. În această zi specifică am fost la casa prietenilor mei. Aproximativ 2 zile înainte de acest lucru, familia a venit acasă și toate ușile au fost larg deschise. Încă nimic nu a fost luat. Această familie este una care lasă ușile deschise, în special în acest oraș în care crima se execută galopant. În ziua în care am fost acolo, să le spunem celor doi prieteni, Alisa și Mike, numele sunt fictive, eu și Mike eram la Alisa și stăteam la telefoane. Când ușa din față s-a deschis, ne-am uitat unul la altul, dar am trecut cu vederea că vântul a trântit ușa. În retrospectivă, vântul nu ar fi putut ajunge la această ușă, deoarece se afla într-o mică acoperire. Nu știu cum să explic, dar urci scările, există o cameră mică și apoi este ușa din față. La aproximativ 2 minute după aceea, cele două uși glisante din spate s-au trântit foarte tare. Din nou, am ignorat, pentru a nu ne speria. Suntem cam proști, îmi pare rău. Dar, apoi am auzit zgomote puternice în interiorul casei și pași care alergau pe podeaua lor de lemn zgomotoasă. Aici au început să se tragă semnale de alarmă în capul meu. Mă gândeam că cineva fusese deja acolo și mă întrebam dacă era aceeași persoană sau aceleași persoane. Am sărit în sus și eu și Alisa am ținut ușa dormitorului închisă. Camera ei nu are încuietoare. Alisa sugerează să sunăm la poliție. Nu am crezut că e o idee bună, dar în timp ce țineam ușa, cineva a început să alerge și se izbește de ușa ei. În acest moment era cu siguranță timpul să sunăm la poliție. Au răspuns, au încercat să vorbească cu Alisa, puțin dificil pentru ea. În cele din urmă, operatorul a înțeles și în mai puțin de 2 minute poliția este la ușă. Acești ofițeri de poliție au fost foarte amabili, doar au întrebat despre situație, înainte de a spune am găsit copilul. Am crezut că se referă la persoana care a intrat prin infracție, așa că am întrebat despre copil. Polițiștii au părut confuzi și au spus copilul de 5 ani a dispărut. Nu aveam nicio idee că era un copil dispărut în libertate. Ofițerul de poliție a spus că erau aproximativ 40 de mașini care căutau pe acest copil și mulți polițiști care băteau la ușă pentru a întreba dacă cineva l-a văzut. Deși cred că poliția a fost amabilă, raționamentul lor pentru spargerea casei a fost nebună. Au spus probabil că a fost un ofițer de poliție care a intrat în casă și a căutat copilul. Ne-am uitat cu toții confuzi și apoi ne-am dat seama ce a spus și revenit asupra afirmației. Ar fi trebuit să se anunțe totuși. O experiență destul de înfricoșătoare, cu ofițeri de poliție care au încercat să ne calmeze, dar după ce am vorbit despre asta cu prietenii mei, oricine intra prin infracție. Probabil a văzut-o pe mama Alisei ieșind din casă cu 2 adolescenți în spate, așa că a crezut că casa era goală. Alisa are un frate, așa că în total sunt 3 în casă. Dar în acea zi fratele ei avea un prieten în vizită și mergeau cu mașina undeva. Așa că te rog, hoțule care frecventezi casa prietenilor mei, să nu te mai întorci niciodată. Când eram copil, poate aveam 6 sau 7 ani, era la mijlocul anilor 1990. Am făcut o excursie cu familia la plajă în Florida. Stăteam într-o casă de pe plajă, la mică distanță de mers pe jos de plajă. Ne-am dus la plajă și trebuia să rămân în vizorul mamei mele. Dar m-am rătăcit mult mai jos și înainte de a-mi da seama m-am pierdut. Multe dintre case arătau la fel și nu eram sigur care era casa noastră, plus că nu o vedeam pe mama nicăieri. A început să plouă. Am ajuns la o cărare care eram destul de sigur că ducea înapoi la casa noastră, numai că nu ducea deloc la o casă, ci la o parcare. Era o dubă mare și murdară parcat acolo. Era singurul vehicul din jur. Eram pe cale să mă întorc înapoi când am observat o femeie supraponderală cu părul șaten, un tricou roz aprins și ochelarii aceia mari și groși care erau populari în anii 80, când îmi făcea cu mâna și îmi zâmbea de pe scaunul pasagerului din dubă. A spus ceva de genul: Doamne, ce ploaie! Unde este mămica ta?
Lasă-ne să te ducem la ea. E periculos să stai aici pe ploaie. Ai putea fi lovit de fulgere. A fost foarte prietenoasă, aproape exagerat de prietenoasă. Pe scaunul șoferului se afla un bărbat foarte supraponderal, fără cămașă, cu pieptul grizonat și păros și cu un lanț de aur care părea greoi. Purta niște ochelari de soare cu tentă galbenă, Elvis Shades, și se holba la mine cu atenție. De asemenea, fuma o țigară, ceea ce știam că este rău. Femeia coborâ din dubă și a îngenunchiat în fața mea. M-a întrebat câți ani am. Când i-am spus, ea a remarcat cu bucurie. O, Doamne, avem doi băieți de vârsta ta la noi acasă. Ar trebui să vii să petreci noaptea la noi. Avem filme, Nintendo și dimineața avem toate tipurile de cereale. Fusesem învățat totul despre pericolul străinilor, dar în acest moment al vieții mele, niciun adult nu-mi dăduse vreodată vreun motiv să nu am încredere în ei. Doamna a continuat să vorbească despre lucruri precum faptul că băieții au karting și că le place să bea lapte cu ciocolată. A făcut ca totul să pară foarte atrăgător pentru un copil de 7 ani și în acest moment am avut încredere în ea. Cel mai mult, îmi plăcea ideea de a mă juca cu niște copii de vârsta mea. Apoi mi-am amintit că trebuia să o întreb pe mama mai întâi. I-am spus asta. Ea mi-a spus că nu e nicio problemă, că locuiesc chiar în capătul drumului și că mama mea nu ar trebui să se supere. A început să plouă mai tare, iar ea a deschis ușa glisantă a dubei și a spus ceva de genul: acum hai să te scot din ploaia asta, să mergem să găsim pe mama ta. Știam logic că nu ar trebui să fac asta, dar doamna părea foarte drăguță, iar eu doream cu disperare să ies din ploaie. Deci mă îndrepteam spre ușa glisantă a dubei. Am observat o duhoare îngrozitoare care aproape că m-a făcut să văd. Acest lucru a declanșat un semnal de alarmă în capul meu, care mi-a dat de înțeles că ceva nu era în regulă. Erau mucuri de țigară pe toată podeaua. M-am uitat la bărbatul gras, care nu numai că se holba la mine cu privirea amenințătoare, dar avea și un zâmbet înfiorător, cu dinții pătați de un galben închis. Simțeam o vibrație foarte ciudată din partea lui. Acum știam că ar trebui să fug, dar femeia mă îndemna să mă grăbești să intru. Comportamentul ei se schimbase, era exigentă și încerca să mă împingă la propriu în dubă. Părea nervoasă și spunea: intră odată, pe un ton complet opus față de cum sunase înainte. Am sărit în lateral și am început să alerg cât de repede am putut. Femeia a reușit să mă prindă de braț sau de încheietura mâinii, dar cumva am reușit să mă eliberez rapid, să fug înapoi pe plajă. Cred că a încercat să mă urmărească, dar, așa cum am spus, era foarte grasă. Am reușit să mă întorc la mama mea, care era speriată. Am încercat să-i explic ce mi s-a întâmplat, dar nu cred că la 7 ani am reușit să transmit gravitatea a ceea ce mi s-a întâmplat și nici eu nu am înțeles pe deplin. Voi spune această poveste doar pentru a-i face pe oameni să conștientizeze pericolele în care se pot expune vânzând articole online. Primesc un mesaj de la cineva care îmi spune că vrea să cumpere un anumit articol și din start, persoana respectivă a fost destul de insistentă. Am vrut să fac niște bani, așa că am răspuns. În tot timpul în care am vorbit cu această persoană, am simțit ceva ciudat. Această persoană, pe care o vom numi a fost ciudată încă de la primul mesaj. A tot schimbat ora la care să vină să ia obiectul. M-a întrebat dacă am mărunțiși pentru o anumită sumă, iar eu am spus că nu. Acest lucru s-a întâmplat înainte ca A să ajungă la mine acasă pentru a ridica produsul. I-am spus lui A că trebuie să facă rost de mărunțiși pentru că nu aveam bani. A ajuns să apară și a parcat undeva după colț, așa că nu am putut vedea mașina. Am simțit că ceva nu era în regulă, pentru că A mi-a dat suma incorrectă și m-a întrebat dacă am rest. Îi spusesem deja lui A că nu am. Apoi a continuat să-mi ceară să mă urc în mașina lor ca să mergem să luăm restul. I-am spus lui A că nu mă urc în mașină cu străini. A spus: oh, sunt în Europa și nu ne facem griji cu privire la urcatul în mașinile străinilor. M-am gândit că da, ok, dar cu siguranță nu o voi face. De asemenea, mi-a pus o mulțime de întrebări inutile despre ceas. Este nou nouț și spusesem deja acest lucru, plus că era doar un ceas obișnuit cu lichidare pentru a seta ora. S-a dus să se schimbe. Surpriză, surpriză. Așa că, atunci când această persoană s-a întors, am putut vedea mașina și alte câteva persoane erau în mașină. Am avut o presimțire foarte proastă, așa că am luat banii, i-am dat lui A ceasul și am fugit înapoi înăuntru. Fac o mare brânză din asta, dacă aveți nevoie de mai multe detalii, vi le voi oferi. Vă mulțumesc! În 2017, auzisem știri despre oameni care se îmbrăcau în clon și umblau noaptea cu cuțite. În mod obișnuit, am trecut cu vederea aceste lucruri, pentru că am propriile mele probleme. Eu, pe atunci aveam 20 de ani, eram adesea tras la orice oră, din noapte, ocupându-mă de nou născutul meu, care țipa. Era în ianuarie sau februarie, așa că mai aveam ceva zăpadă și nu puteam ieși din casă prea des. Să duc gunoiul, care se afla chiar la ușa din spate, era de obicei tot ce avea mai mult ca aer proaspăt. Într-o dimineață, când am dus gunoiul, am aruncat din întâmplare o privire în dreapta
și am observat urme de pași, chiar sub fereastră de la camera copilului meu. M-am dus să inspectez și nu numai că erau urme de picioare, dar erau și urme de mâini, fereastră. Ciudat, dar copilul dormea în camera mea și că nu eram foarte îngrijorat pe moment. Dar prietena mea și-a pierdut mințile. Am mers mai departe câteva zile și m-am trezit în jurul orei 3 dimineața și m-am auzit nu chiar ceea ce aș numi țipete și mai degrabă un urlet strident. Aveam o mulțime de pisici vagabonde, așa că m-am gândit că asta era și am ignorat tot. Odată ce soarele a răsărit, m-am uitat pe fereastră și am observat câteva seturi de urme, de pași care nu prea aveau sens, pentru că părea că cineva trecea printre case. Dar din nou am ignorat acest lucru, pentru că aveam o casă de droguri peste drum și am mai avut oameni care au trecut prin curtea noastră pentru a ajunge la acea casă. Poate, 4 nopți mai târziu, din nou la 3 dimineața, soția mea lăpta, am auzit un zgomot de târâre împotriva casei și de unde stăteam, pe canapea am putut vedea ușa din spate. Ușa din spate are o fereastră cu jaluzele. Pe ea și nu se tanșează bine din cauza putresiciunii lemnului de pe cadru. Am pus pe pauză televizorul și am ascultat doar pentru a auzi. Din nou, acum direct la ușa din spate. Privind încoace, am văzut clar o siluetă care stătea la fereastră, ținând în mână unul din acele cuțite mari de bucătărie și, desigur, jaluzelele erau închise, așa că văd versiunea înfricoșătoare a umbrei. Trece cuțitul prin geamuri înainte de a bate încet. Între timp, încerc să mă gândesc ce să fac cu un nou născut încuvițat, pentru că telefonul meu este în dormitor și ceva în mine nu vreau ca oricine ar fi acesta să iasă din vizorul meu. Așa că mă ridic în picioare și mă reajustez. Chiar nu am vrut un copil țipând, chiar atunci, și mergând în bucătăria mea și aprind lumina și apoi am spus doar suficient de tare pentru care să mă audă: "Hei, omule, am sunat deja la poliție și sunt sigur că n-ai vrea să ai de face cu ei. Așa că de ce nu te duci acasă?" Nu știu de ce am vorbit cu el atât de calm și normal, ca și cum ar fi fost normal. Dar nu cred că se aștepta ca cineva să spună ceva, pentru că s-a blocat în momentul în care am început să vorbesc. A discutat cu el însuși un minut și a fugit în jos spre alee. Niciodată nu s-a mai întâmplat așa ceva. Dar, siguranță, prietena mea s-a supărat când am mai anunțat și poliția. Nu sunt sigur dacă întâmplarea ar fi fost luată în considerare de către autorități. Asta se întâmpla în jurul anului 2017, în primăvară sau toamnă. Aveam 19 ani la acea vreme și locuiam în Germania. Eu și prietenii mei obișnuiam să ne petrecem timpul la subsolul unui prieten. Fumam chestii și ne jucam jocuri video sau ne uitam la filme până târziu noapte. Cel mai bun prieten al meu de la acea vreme locuia la doar câteva case mai jos pe stradă, de unde locuiam eu, și de obicei eram noi doi care ne plimbam cu bicicletele înapoi acasă. Existau 2 rute pe care le foloseam pentru a ajunge acasă. Una prin oraș sau cealaltă, semnificativ mai scurtă, printr-o pădure mică, poate 1 kilometru complet întunecată, dar un drum forestier adecvat. Acest traseu făcea un viraj de 90 de grade pentru a traversa niște șine și o autostradă majoră neiluminată printr-un pod. Am luat acest traseu doar atunci când am fost echipați cu lumini și într-un grup de cel puțin 2 persoane, deoarece erau mulți mistreți și nu vrei să fii singur în caz că se întâmplă ceva. Așa că, într-o seară am pornit să mergem spre casă, amândoi destul de morți și poate cu câteva beri, dar nu la capătul puterilor. Pe când ne apropiam de curba de 90 de grade, unde drumul urcă pe pod, prietenul meu care mergea în față a frânat brusc pentru că un copac relativ mare era întins peste drum. Am luat amândoi bicicletele, le-am ridicat peste copac și am continuat. Poate 10 sau 20 de metri mai târziu am observat brusc un foc pe margine, chiar la intersecția unde trebuia să facem virajul, de mărimea unui mic foc de tabără. Amândoi am devenit puțin mai lenți când am văzut focul și apoi când ne-am apropiat mai mult, am zărit 6 sau 7 persoane în jurul focului, formând un semicerc, toți cu fața spre noi. Toți purtau rochi sau halate albe lungi cu măști, nu tip de măști Ku-Klux, ci mai degrabă cu o pălărie de marinal cu voaluri. Au trecut câteva secunde, noi ne holbam la ei și cred că și ei se holbau la noi. Apoi unul dintre ei s-a îndreptat spre noi și am început să sprintăm spre pod pe biciclete și ne-am oprit până am ajuns din nou pe un drum bine iluminat. Aceasta a fost cea mai nebună poveste dintre mine sau prietenii mei de atunci. Dar vă rog, oameni buni, să ne mai întâlnim. Acest lucru s-a întâmplat la sfârșitul anilor 90. Eu, Catherine și prietena mea Rose l-am întâlnit împreună. Hărțuitorul meu a fost un tip pe care eu și Rose l-am întâlnit în autobuz într-o zi, fiind acasă de la munca mea de voluntariat după școală, ca distribuitor de dulciuri la spitalul local.
Eram în autobuz și ne îndreptam spre casă râzând și vorbind. Iar acest tip s-a așezat la întâmplare lângă noi și a început să vorbească. Ne-a spus cum îl cheamă și noi am râs, crezând că a spus că îl cheamă Gay. Da, adolescente proaste. Ne-a corectat și am spus că îl cheamă Jay. Am mai vorbit puțin și i-am spus nevinovat numele noastre. Iar el mi-a cerut numărul de telefon, dar am refuzat. Era cu vreo 7 ani mai mare și era cam ciudat cu cât vorbea mai mult. S-a enervat, dar ce contează? Nu-i așa? Așa că am crezut că asta a fost tot. Câteva zile, poate o săptămână mai târziu, eu și aceeași prietenă ne-am întâlnit cu Jay în timp ce schimbam autobuzul în centru. Mă duceam la ea acasă, așa cum făceam de câteva ori pe săptămână când ne-am întâlnit cu el. M-a rugat să stau cu el și să îl văd jucând hockey în seara aceea. I-am spus că nu, mă duceam la prietena mea. El s-a enervat și a continuat să încerce, a încercat să mă convingă, spunându-mi cât de distractiv va fi și încercând să mă îndepărteze de prietena mea. El chiar nu voia ca nici ea să vină la meciul de hockey. Voia să fim doar noi doi. Așa de ciudat. Autobuzul nostru a venit în cele din urmă și am ieșit repede de acolo. În următoarele câteva săptămâni am continuat să mă întâlnesc cu el în centrul orașului. Era ca și cum am știa programul. Și de fiecare dată am încercat să fiu drăguță, dar să plec cât mai repede posibil. Și de fiecare dată se supăra pentru că nu voiam să ies cu el. Au trecut câteva săptămâni și eram la școală și vine Jay. Eram atât de supărată și frustrată și m-am răstit la el. De ce era aici și de unde știa la ce școală mă duc? M-a urmărit în autobuzul municipal, a încercat să spună că a fost acolo pentru a-și vedea prietenii, dar nu era cu nimeni. Doar un tip de 25 de ani care se plimba prin liceu. După aceea îl vedeam la întâmplare în autobuz și totdeauna a încercat să stea vis-a-vis de mine și să mă privească. Tot îmi cerea să ieșim împreună, iar eu tot refuzam. Pe măsură ce timpul trecea, mă găseam în continuare în autobuz și stătea vis-a-vis de mine cu cea care am presupus că era prietena lui sau o fată cu care încerca să mă facă geloasă. Se uita la mine în timp ce se săruta cu ea. Făcea tot posibilul să mă facă să mă simt inconfortabil. Eu fie dădeam muzica mai tare și făceam tot posibilul să-l ignor, fie mă mutam în alt loc. Nimic nu părea să-l descurajeze. Nu a fost niciodată ceva atât de rău încât să chem poliția. Dar știa că nu e bine, știa că mă derangea și știa că voi avea un atac de panică. Sunt sigură că se bucura de asta. Pe măsură ce anii treceau, îl vedeam din ce în ce mai puțin. Apărea la întâmplare și mă făcea să mă simt inconfortabil. A început să stea foarte aproape de mine și să încerce să vorbească. Aveam un atac de panică și făceam tot posibilul să-l ignor. Tot m-aș îndepărta și el ar deveni mai insistent. De fiecare dată când mă întâlneam cu el, îi trimiteam un mesaj prietenii mele care era acolo când ne-am întâlnit prima dată cu el și rugam să mă liniștească. Este acum 2023, deci 24 de ani mai târziu de când a început totul și nu l-am mai văzut în ultimii, poate, 8 ani. Și mă rog, doar să nu mai văd niciodată. Eu am 43 de ani, așa că el trebuie să aibă 50 de ani. Și încă mi-e frică să mă întâlnesc cu el. Am crezut că l-am văzut de câteva ori și m-am panicat, dar nu era el. Sper să nu mai văd niciodată.